Hello dog lovers and welcome to a new episode of Top Dogs with Alex. We have today two special guests, Cezar and Ariana, and today's interview will be in Romanian. So you will have subtitles. For the subtitles, press the CC button on the right corner of the YouTube screen. Bună Cezar, bună Ariana, cine sunteți și ce reprezintă Dog Arena? Salut! Eu sunt Cezar Boicu și sunt programator și fost muzician, mai cânt din când în când, și de câțiva ani am început să pun costumul pentru câini și am ajuns om de atac internațional. Pentru că mi-au plăcut foarte mult câinii, am vrut să antrenez mai mulți și mai mulți și mai mulți, așa că a apărut Dog Arena, un loc unde putem antrena câți câini dorim, în orice perioadă a zilei, pentru că avem muzica aveți nocturnă, da, superbă. Exact. Și avem și niște țarcuri unde putem să ținem o grămadă de proiecte pe care să le antrenăm. Și pentru că nu puteam să fac asta singur, lângă mine e Ariana. Salut, sunt Ariana Baci. Eu am făcut călărie 12 ani, după care am decis să îmi cumpăr un câine, primul meu câine. Și prin el pot să spun că am descoperit dresajul și bite work-ul și tot ce facem astăzi e datorită lui, să zic așa. Super, super. Bine Cezar, de când a apărut ideea de a deveni om de atac profesionist? Nu m-am gândit niciodată la ideea de profesionist, o veni natural. Evident, ca să pot oficia competiții ca om de atac am avut nevoie de un atestat pe care l-am luat acum mulți ani. Și în continuare m-am gândit, ok, antrenez, sunt câini, am niște skill-uri de care alți oameni au nevoie, ce să fac cu ele? Și atunci, natural, a venit această profesie. Place adrenalina. Da, a venit această profesie de om de atac, o profesie secundară, unde pun costumul și antrenez, formez practic mulți câini pe mușcătură și pe programul sportiv. Având în vedere că acum urmează campionatul mondial de mondioring care se va ține în România, un lucru senzațional, pot spune, vei participa ca și om de atac? Da, după toate, deocamdată sunt selecționat să fac categoria 1 și 2, care este Grand Prix-ul, printr-un joc al sorții, să spunem așa, cu toate mutările care au avut loc datorită COVID. Deocamdată par a fi selecționat să fac categoria 1 și 2. E posibil să apară anumite schimbări, dar să sperăm că rămân acolo. Cred că e un lucru mare să fii de atac la campionatul mondial, totuși e cel mai mare concurs din lume. Este. Deși categoria 3 este top level, Grand Prix-urile de la categoria 1 și 2 sunt la fel de frumoase. Felicitări, bravo, chiar e un lucru mare. Mersi. La acest gen de activitate sportivă poate să participe orice câine din orice rasă sau doar anumite rase sunt făcute pentru bite work development, mondioring și așa mai departe? Doar anumite rase necesită, au potențial, au calitățile genetice potrivite pentru a duce un program sportiv ca mondioringul cap-coadă, dar în fiecare rasă au existat excepții care cel puțin mondioring 1 au făcut. Dar belgianul, ciobănescu german, olandezul, da, sigur, să zicem că e verișor cu belgianul. Create pentru sport, cumva, și pentru munca aceasta de Deci ăștia sunt cei mai buni câini, clar, pentru... Da. Acum s-a mai regăsit câte un Rottweiler, am văzut și un Fox Terrier odată, mai câte un lup ceh, un lup alb, elvețian din ăla, dar sunt excepții. În general, dacă vorbim de performanță, mondioring nivelul 3, belgianul este cel mai complet, cel mai consacrat, da. Și în rasa respectivă, în general masculii, cum spunea Barbeloni, un sport de masculi. Super. De la ce vârstă poate un câine să înceapă bite work development?
de la imediat cum 8 săptămâni. 8 săptămâni. 8-9. Am văzut că este un cățel acolo la voi foarte tânăr care deja pune gura destul de bine. Da, el este chiar un cățel foarte bun. Nu toți. Ce vârstă are? 3 luni? 3 luni Jumate. acum. Dar nu toți sunt așa hotărâți de mici. În schimb, de la 8 săptămâni se începe deja cu un pic de agitație. Pentru bite-work ai nevoie de mult instinct de vânătoare, care ar trebui să fie prezent în fiecare puiuț de malin, cel puțin. Ideal, cam așa ar trebui să fie. Și începem cu un pic de cârpă, apoi trecem la o jucărie, o protecție mai ușoară, o protecție mai grea, până ne apropiem de costum și tot așa. Și cei mai, să zic, îndrăzneți când pun prima oară gura? Pe costum. Am văzut că al vostru la 3 luni jumate deja prinde de costum. Nu, protecția, aia e protecția. Aia e protecția. Da. La costum cel mai repede se poate ajunge, cred că la 5-6 luni, da? Acolo deja vorbim de câini extraordinari. Sau cel puțin doar asta mi-a oferit mie experiența până acum. Am înțeles, super. Ce calități are nevoie un pui pentru a putea dezvolta un viitor campion de mondioring sau un viitor câine de bite work? Păi, cum am zis mai devreme, vânătoare. Dată vânătoare, da. Vânătoare e nevoie. Apoi... Să aibă curaj, eu. Inimă de leu. Da, e important în momentul în care îl pui pe teren să vrea să meargă să atace, altfel sunt câini care se opresc în fața omului de atac tocmai din cauza că nu au tupeul necesar să-l muște. Dar în general, nu știu, acum poate pun o întrebare proastă, că nu-s din lumea dresajului. Am auzit că unii câini care sunt mai neechilibrați la anumite sporturi sunt mai buni, la alte sporturi câinii mai echilibrați. La voi, care sunt câinii cei mai buni? Cei echilibrați sau neechilibrați? Balanced. Deci cei echilibrați. Sigur. Pentru că ce înseamnă echilibrat, adică, cum am tradus eu acest echilibrat în mintea mea, sunt niște instincte care guvernează câinele într-o anumită ordine și dacă le iei pe câine și îl pui într-o situație nouă, ordinea acelor instincte n-ar trebui să se schimbe. De aceea un câine care face foarte bine vânătoare într-un loc și nu mai face în alt loc este din cauza unei instabilități, nesiguranțe interioare, care face ca instinctul de vânătoare să fie suprimat în fața celui de apărare, să zicem, supraviețuire în ultimul caz. Și deși un cățel foarte bun în zona lui poate să fie total pierdut, iar în alte zone noi. Iar mondioringul este un sport care se schimbă la fiecare competiție. Evident că poți condiționa câinele să învețe anumite șabloane, dar într-un final competiția se schimbă și dacă vrei să ai șanse în orice competiție la nivelul cel mai înalt, e bine să pornești cu un cățel cu instincte bune. Evident, mușcătura este importantă, că e un sport de mușcat, dar care să aibă stabilitate, exact cum am spus mai devreme. Da, aici contează echilibru, mă gândesc în ideea în care tu când îl fluieri, el trebuie să dea drumul la atacator și să zicem că asta e trainable. De dresaj, nu, te interesează, cred că cel mai mult în momentul în care ai un câine echilibrat, cumva îți oferă siguranța că e trainuibil, să zic, știi? Adică poți să-l antrenezi să facă anumite lucruri. În momentul în care ai un câine sensibil, care, să zicem, că are anumite probleme de sociabilitate sau nu e sigur pe el sau e mai fricos, în momentul ăla, când intri în competiție, s-ar putea să se întâmple niște lucruri de care nu ești cumva pregătit, pentru că ai un câine care să se debusoleze. Da, e debusolat și tot timpul poate să te ofere ceva extra pentru care tu nu ai făcut antrenament pentru asta. Să-l debusoleze contextul și să nu-și mai facă exercițiu pentru că intră în acel instinct de supraviețuire care îl face să shut down, cum zice, să-și închidă puterea de procesare, care poate să meargă până la, cum spuneam mai devreme, oprirea în fața omului de atac, că nu e ăla pe care îl cunoaște. Am înțeles. Da, și îi căutăm pe cei stabili, pe care odată antrenați în acest context, când îl mutăm în alt context, să muște la fel, să aibă aceeași atitudine, să aibă aceeași stabilitate, să aibă aceleași capacitate de a-și lua reperele pe care și le ia acasă, că de fapt asta este important. Super. Cât de importante sunt calitățile pe care le are câinele, să zic, ca și bagaj genetic și cât de important este trainingul, adică
un câine mai slab, foarte bine pregătit, poate să fie mai bun decât un câine pregătit în mediocru, să zic, sau... Categoric da. Deci categoric da. Evident, contează bagajul genetic până unde poți ajunge cu câinele respectiv. La un moment dat un câine poate să-și atingă niște limite și zici, bă, na, asta a fost. Dar este clar cunoscut că un câine... 99% e transpirație și 1% inspirație, ceva de genul? Da. Belgenii spun că orice câine care se naște are potențialul de a fi campion. Trebuie găsit ownerul perfect, asta este cel mai important, pentru că un câine se poate dezvolta armonios dacă știe că în spatele lui nu e nimic care poate să-l perturbe, ci din contră, care îi dă curaj. Și atunci el își urmează instinctele în orice situație, pentru că știe că în spatele lui este mama sau tata, așa cum ai văzut și la filmări. Folosim acea lesă, acel elastic, astfel încât când câinele mânat de instinctul lui de vânătoare vine și pune gura pe protecție, în secunda următoare în mintea lui se întâmplă și acum ce se întâmplă. Și pentru că noi avem acea lesă lungă cu elastic, el știe că niciodată nu-i singur, bineînțeles aud încurajările mama lui tata și atunci se dezvoltă. Deci dacă găsim, luăm un câine cu o genetică bună, cu un stăpân potrivit, se spune că are șansa să ajungă campion. Dar un câine foarte bun antrenat mediocru va fi tot timpul mai slab ca un câine mediu antrenat foarte bine. Înțeles. Deci e foarte important. Și relația dintre stăpân și câine. Aia este cea mai importantă. Aia este cea mai importantă, aia este cheia dezvoltării câinelui. Pentru că un câine, spre deosebire de om, la om poți să-i arăți, uite, așa se face, dar noi azi facem diferit, la câine nu este așa. Toate experiențele pe care le acumulează câinele pe parcursul vieții constă în, îl definesc pe el ca și câine, cum vede el viața. Și o mare parte din experiențele lui sunt pe terenul de antrenament, care sunt date de mușcătură și de omul din spatele, de stăpân. Și atunci, dacă aceste experiențe sunt corecte, câinele se poate dezvolta armonios. Acum o întrebare, poate, nu știu, poate nu mă pricep și pun o întrebare proastă, dar pentru noi toți câinii ăștia care lucrează foarte bine, ne imaginăm câini de poliție, câini de armată, un câine care face sport, poate să ajungă vreodată să fie luat la armată sau în poliție sau în misiuni reale, sau e foarte greu ca un câine care face sport să treacă cum ar veni la misiuni reale? Nu, se poate și sunt foarte multe organizații din străinătate care și au câinii din sport, cu atât mai mult cu cât au trecut un examen de Mondioring sau de ring francez sau de KNPV din Olanda, pentru că atestă anumite calități ale câinelui, doar că sunt anumite diferențe de care poliția și armata, să zicem că au nevoie, pe care nu tot timpul le poți scoate în evidență într-un program sportiv. Bineînțeles că de-a lungul vieții îl poți vedea pe câine și îl știi că s-ar putea să nu ducă și chiar și într-un examen de Mondioring să scoți în evidență acea sensibilitate sau nesiguranță, pentru că poliția și armata își pun viața în câini. Și atunci nu ai voie să ai câini care li se pare că au văzut ceva și brusc nu mai poate să performeze. Și de asta este important, din punctul meu de vedere, câinele să poată să, când trece din sport în armată, să aibă toate calitățile de care are nevoie. Dincolo de cele confirmate prin sport, mult curaj și multă stabilitate. Înțeles. Dar da, în general se practică. Deci chiar se practică, nu ceva ieșit din comun. În general se practică. Mulți ajung mai departe, pază și protecție personală, pentru că programul acesta sportiv pe care noi îl practicăm, Mondioring-ul, îți oferă un control pe care îl poți exercita peste tot. Și îți e ușor un câine dresat pentru Mondioring să mergi oriunde cu el și să ai câinele perfect. Și asta duce la următoarea întrebare, câinii ăștia de Mondioring, câinii pe care voi lucrați, care dezvoltă bite work development, care învață să muște, îs buni ca și pet sau pot deveni periculoși având în vedere că ei știu să muște? Și
pregătiți? Acest mușcat este un skill, cum îl numea mai de mult și Cezar Milan, e un skill, ca un boxer care știe să dea cu pumnul. Faptul că dă cu pumnul sau nu în viața de zi cu zi ține de educarea câinelui. Și atunci agresivitatea câinelor vine dintr-un instinct de apărare, dintr-un acel defense drive, unde noi nu încercăm să băgăm câinii cu atât mai mult în viața de zi cu zi. Câinii își învață rutina, că se merge la teren și se mușcă un costum și se descarcă și se luptă și își exercită toate instinctele deci, cum alea. ar veni, îți duci copilul la karate, acolo se bate, să merge la școală și se bate cu colegii. Exact, câinii noștri sunt toți pet. Deci toți trăiesc viață de pet. Sigur, sigur. Au Merg țară cu ei peste tot. Deci eu și în tren îi iau cu mine, dacă merg cu trenul, vine cu mine peste tot. Fără nicio problemă, adică atâta timp cât cineva nu te atacă, că probabil în momentul în care ești atacat. Și acolo e o discuție mai lungă pe care n-are rost să o abordăm, că ei sunt trăinuiți, i-am socializat de mici, nu au nicio problemă, oriunde îi ducem, mergem la restaurant, mergem la hike-uri împreună cu 4-5 câini, nu se întâmplă nimica, ei sunt obișnuiți. Dar știu că în momentul în care le dăm comanda atac și sunt pe teren și trebuie să muște de protecție sau de costum, se duc și își fac treaba. E doar o altă comandă pe care o învață câinele. Cum ieșezi culcat, cum exact. învață să zic pet owner în mod normal. Vine din alt instinct, evident. Acum, că unii câini, chiar și pe teren, iau un pic lucrurile mai personal, ok, dar cei care sunt gardieni acasă, nu are nicio legătură cu faptul că fac un biting sport. Biting sportul, în mod normal, așa cum îl încercăm noi să-l facem, îl păstrăm acolo pe teren, la condiționat pe costum, pentru că nu avem nevoie să ne apere câinii. Da, am înțeles. Poliția, alarma, Am înțeles, da. firmele de securitate. Am înțeles. Așa că și sunt mulți câini care merg ca și pet. Că aici cumva putem să vorbim un pic despre drumul nostru pe care ni l-am propus la Dog Arena. Ne place să antrenăm mulți câini și nu poți ține pasul cu competițiile, să mergi cu 10 câini la competiție. Dar la un moment dat, mai ales că un antrenament pentru mondiori în categoria 3 este lung și istovitor ca și timp, ca și resurse, energie. Și atunci, pe lângă câinii pe care noi ni selectăm, cu care vrem să concurăm, noi învățăm foarte mult antrenând, pentru că ne place în primul rând, dar și skill-ul nostru se îmbunătățește foarte mult cu fiecare câine, cu atât mai sensibil cu cât e câinele, cu atât învățăm noi. Da, întâlnești un caracter nou, o situație nouă, înveți să lucrezi cu o situație nouă. Da. Trebuie să înveți să te pliezi după caracterul câinelui, pentru că s-ar putea la un câine să funcționeze ceva și la celălalt nu. Și atunci tu trebuie să știi ce anume trebuie să Principiul e același la fiecare câine, dar până unde mergi și cât de mult împingi lucrurile, asta ține de fiecare câine. Asta face diferența între un handler profesionist care se poate adapta la fiecare câine pe care îl are, câinii se schimbă din jumătate de oră, sau un stăpân care trebuie să se adapteze la câinele lui, își învață semnalele câinelui lui, își învață problemele, nevoile și în momentul ăla știe ce are de făcut cu câinele lui. Și ăsta ar fi drumul pe care l-am luat, să antrenăm mai mulți câini, în momentul în care sunt pregătiți pentru Mondioring, să spunem, categoria 1, știu să și muște, pot ajunge câine de pet sau pază și protecție la persoana potrivită. Evident, pentru persoana potrivită e foarte important. Și acum o întrebare, care sunt costurile? Adică dacă un proprietar de malin sau de câine care vrea să dezvolte bite work, vrea să meargă să lucreze cu câinele undeva, într-un loc specializat, la fel ca și Dog Arena, și nu știu, vrea să vină la antrenamente de 2 ori pe săptămână sau nu știu cât de des se țin, cam care sunt costurile pentru un viitor proprietar? Păi, și depinde și, mă gândesc, și de nivelul la care vrea să ajungă. Sigur, nu? Asta nu, pot spune în general cam cum facem noi la Dog Arena și în funcție de asta putem trage niște concluzii. Avem și o echipă sportivă. Cu echipa sportivă antrenez partea de atacuri o dată pe săptămână
Ideal ar fi de 2 ori pe săptămână, dar nu ne putem grupa chiar așa. Și atunci antrenăm o dată pe săptămână, program full. Undeva cam după 12 luni câinele poți să spui că este pregătit pentru Competiție. pentru competiție din punct de Monitoring vedere. 1 mă gândesc, nu? Noi lucrăm monitoring 3 de la început. Cât de departe poate să ajungă, cum ai spus mai devreme, ține mai mult de stăpân și de câine decât de antrenamentele pe care le face. Relația dintre ei, cât de bine reușește să dreseze partea de disciplină, cât de bine reușesc ei să se armonizeze. Eu fac tot timpul exercițiile pentru Tu categoria lucrezi 3. cu materialul clientului, cum Da, ar veni. da. Facem toate exercițiile de categoria 3, de când câinele începe să muște, până când nu mai poate. Ca și costuri, stai aici, Cred că se ajunge la câteva sute de euro pe lună, se poate ajunge, undeva între 100 și 200. plus, ai nevoie de accesorii, jucării la câine, adică... Sunt accesorii mai speciale decât alea pe care le avem noi la peturile noastre. Un baton de mușcat, o minge de aruncat, Da. zgărzi, lese. Și ceva mai speciale, adică îs mai costisitoare decât cele pe care le folosim noi. Nu mă refer noi, cei care mergem la concursuri cu câinii, decât un pet owner normal, care are o lesă normală din pet shop. mai des și atunci... Se uzează mai repede, trebuie schimbate mai des. Repede, da. Da, o jucărie de mușcat nu e așa de scumpă și o minge de aruncat nu e așa de scumpă. Și aici la Dog Arena avem o echipă destul de măricică, astfel încât să spun, facem un exercițiu de imaginație. Dacă ar veni acum cineva nou, ar avea cine să-l ghideze pentru partea de disciplină, cum să-și conducă câinele, cum să aibă relația cu câinele, și cu mine ar face partea de Și poate dacă ar veni mușcătură. la început, n-ar trebui să investească de la început în echipament, să vadă dacă îi place, Da, odată poate folosi echipament de la voi Da. și ulterior să-și achiziționeze. Nu e o problemă. Dacă tot am vorbit de costuri, acum, nu știu, poate un sfat pentru viitorii proprietari. Cum îți alegi un câine, un malin sau, nu știu, olandez sau indiferent de rasa pe care vrei să o lucrezi pentru bite work, cum alegi cățelul potrivit? Când mergi într-o canisă, vezi cuibul, de unde știi care-i cățelul care va fi cel mai bun pentru bite work? Păi, tu deja ai presupus că omul știe că ce vrea să facă bite-work. Da, vorbim de cei care știu că vor să că facă. problema E greu. e undeva un pic, viața asta începe un pic, a alegerii unui câine, un malin, începe un pic mai devreme și ea poate să-ți povestească. Prima mea experiență, că mi-am dorit foarte mult un câine, mi-a plăcut mult rasa. Malinois. Da, Malinois mi-a plăcut foarte mult. Nu mă gândeam să fac dresaj, nu mă gândeam să fac bite work deloc. Eu am făcut. Și atunci de ce Malinois? Ți-a plăcut Mi-a plăcut aspectul? pentru că e un câine activ, mi-a plăcut aspectul lui, am zis că mi se potrivește ca și lifestyle. Am știut că este un câine activ, un câine de pază și mi l-am dorit. Și nu am făcut deloc research la tot ceea ce a însemnat canisă sau ce înseamnă un breeder și așa. Și l-am cumpărat de la cineva din Ungaria. L-am cumpărat fără pedigree, doar că am dat un case search pe Google și mi-a venit acasă un câine, a venit el prin transport, un pui de 6 luni, nici măcar nu trebuia să fie atât de mare, foarte slab, foarte speriat, foarte fricos. Deci cumva am primit un câine total atipic față de ce Înseamnă rasa. De ce înseamnă rasa, da. După aceea, pe parcurs, l-am reabilitat, să zic așa, l-am pus pe picioare, deci era foarte slab, foarte anemic, nu avea energie. Și ai reușit să faci cu el ceva sau? Da, am mers cu el la un, cum îi spune? Un club local de local dresaj. de dresaj. Am făcut un curs de dresaj acolo, mi-a plăcut foarte mult. Eu, făcând foarte mulți ani călărie, cumva am fost obișnuită cu genul ăsta de activitate, cu animalele, cu să faci un sport. Și de atunci mi-a plăcut foarte mult cum am lucrat acolo cu câinele. Ținând cont că nu avea pedigree, asta m-a împiedicat pentru că nu am putut să merg la concursuri cu el. Adică chiar dacă eu mi-aș fi dorit să fac Deci nici bike măcar BH sau Mondioring nu poți să faci? BH puteai. poți. Mondioring nu. Mondioring nu aș fi putut să fac cu el, doar din cauza că nu avea pedigree. Și l-am ținut până la 2 ani, după care l-am dat mai departe tot la cineva care l-a luat pentru familie. Pentru familie, hike și așa, cumva el asta a fost învățat să facă, pentru că eu pentru asta l-am cumpărat, deci nu pot să spun că am știut de la început ce vreau. Eu l-am cumpărat
special pentru asta și asta cum am primit. Dar în același timp Se recomandă celor care își cumpără un câine să facă research, Da, să urmărească să se puțin. gândească ei cam ce ar vrea, cam cum își imaginează și Păi din punctul meu de majoritatea vedere, spun vreau doar un câine, da. după aia când văd câtă energie are și încep să se ce documenteze, pot să facă cu el? zic E vreau și păcat eu, să nu îl pui în valoare. intri într-un club de dresaj și câinele nu poate să facă mai mult din cauza geneticii, că nu toți sunt făcuți să facă mondioring, alții mușcă. Deci se recomandă când vine vorba de malini și de rasele de bitework să fii hotărât, să Da, faci ar fi research bine, înainte. ar fi Bine, bine. research e bine să faci indiferent de rasă acum, că Asta Da. categoric. să-ți iei de la un breeder care totuși Da, are un da. program de breeding, care face lucrurile serios, care, na, eu așa consider că la toate rasele e Da, foarte da, da, important da, da, da. să urmărești un crescător care a luat lucrul ăsta în serios și își dedică puțin o parte din viață măcar, dacă nu toată viața breedingului, că până la urmă breederii fac și sacrificii, adică Da, nopți asta nedormite, nu De știu, acord, de acord, de acord. e și un sacrificiu pe care trebuie De să-l faci, acord. în afara faptului că ai foarte multe satisfacții, dar totuși avem și sacrificii. Da, deci dacă primul pas ar fi să Faci încerce research. să-și imagineze un pic în avans cam ce înseamnă rasa, ce poate rasa și să-și pună măcar problema că la un moment dat s-ar putea să vrea. Să facă bitework Poate sau nu, monitoring, poate nu, dar dacă vrea, să aibă opțiunea asta. să aibă Și atunci opțiunea cum asta. alege un câine? Și atunci un câine, cum am zis la început, ar trebui să aibă dorința de vânătoare, aia ar cam trebui să o aibă toți, dar să aibă... Bine, în cuib acum, nu știu, cel puțin la rasa mea, lucrez și eu cu ei cu zbiciu ca să dezvoltăm instinctul ăsta, că inclusiv pe partea de show, instinctul de vânătoare e important. Un câine Da, activ, da, care da. e foarte atent, tot timpul va avea, să zic, o șansă în plus să câștige. Dar am observat, de exemplu, iau zbiciu și îi pregătesc, dacă sunt împreună, oarecum se antrenează unul pe Sigur, celălalt și sigur, foarte sunt greu mai să-ți dai curajoși. seama care are cel mai bun instinct de vânătoare. Ei separat. Ei separat și atunci După îți dai aceea. seama. Și după aia vezi când îți separați, ai să vezi la mulți că Care e instinctul... mai sigur pe el? Cred că asta contează foarte mult. Să găsești un pui care mușcă în orice mediu, chiar dacă îl scoți, să zicem, din țarcul lui, îl pui aici, între mașini, sunete, zgomote și cumva să nu îl deranjeze că i-ai schimbat mediul. Asta contează foarte mult, asta îi dă stabilitate și cumva îți dai seama de la vârstă fragedă, ăla e un câine Ăla e care... câinele potrivit, Da. în general, pentru sport. Acum, în mușcătura aia, unii sunt mai posesivi, alții sunt mai corecți, mai cinstiți și aia trebuie luat în considerare în funcție de felul de stăpân care ești. Dar acolo deja trebuie să mergi cu un profesionist care să-ți spună ăsta nu e pentru Și tine. există profesioniști care crezi că ar veni să te ajute să-ți alegi un câine? Adică tu te-ai duce dacă te-ar ruga un client să mergi cu el Da, m-aș duce, i-aș spune părerea mea, și l-ai lăsat să-și ia propria într-un decizie. final își ia propria da. decizie, sigur că nu... Și apropo, acum că vorbim de căței, știu că pe viitor ai plan să dezvolți un plan de breeding, vrei să... Mai mult Ariana decât eu. Vreți să faceți și asta? Filmul cel mai frumos e să găsim să antrenăm câinii care ne plac. Am avut Și câini atunci care să selecționați voi. Da, dacă reușești să-i produci, dacă reușim să-i producem noi și să-i antrenăm, că de fapt asta vrem să căutăm. Poate să spune ea mai multe. Deci tu ești pasionat de antrenament și atunci îi Doar. predai Arianei partea de Doar breeding. de antrenament. Am înțeles. Deci nu te vezi noaptea cu căței, cu... na. La nevoie, da, dar nu e o Nu e o pasiune. pasiune. Nu. Înțeleg. Vreau să iau și chiar și la partea de disciplină, pentru că orice antrenor de monitoring, orice proprietar trebuie să-și facă disciplina lui, chiar și cel care are doar un câine, el trebuie să ajungă suficient de dresor încât să-și facă disciplina la propriul lui câine, dar în afară de disciplina câinilor mei, nu prea mă pasionează. Am înțeles. Da, deci Și atunci, care e planul de breeding? Ce vreți să faceți? Nu știu. Momentan avem 2 femele care lucrează și ele, vrem să facem monitoring și cu ele, dar cel mai important e să găsim masculii aceia potriviți care ne plac nouă și care credem că ar putea duce gena sau cel puțin să producă puii pe care vrem noi. Sincer, în ultimii ani, sunt din ce în ce mai puțini câini
să zicem, nu tari, probabil că s-a schimbat un pic conceptul la ce înseamnă să fie câinele tare, dar cumva pe placul nostru, adică ce vrem noi dintr-un malin. Și cred că Instincte curate, da, și stabilitate și Cred că e foarte greu acolo la voi să ții un balans, Da, că e e câinele ăla care are instinctul super, dar e oarecum instabil, că ăla e nehalos și vrea să muște. Acum, Da. din ce am văzut eu cât am filmat și am urmărit câinii, am văzut ori nu sunt destul de puternici psihic și nu pun gura cum trebuie, ori îs prea haloși și atunci el pune gura, dar nu vrea să dea drumul și... Asta e training. Asta se lucrează. Asta se lucrează, așa cum l-ai văzut și l-ai apreciat pe Elf. Da. Acolo trebuie de menționat La că Elf am văzut o pasiune în a mușca, adică Elf mie asta este mi-a primul plăcut. câine pentru Doru, Am înțeles. proprietarul. Primul câine de mondioring de acest fel. Doru a crescut mulți câini la viața lui. Nu, dar la Elf ce am văzut eu, sunt din afara lumii mondioring, numai dar ce că am văzut pasiune. Nervozitatea vine dintr-o nesiguranță genetică, dar acea dorință și un pic lipsă de control, să-i spunem, este datorată felului în care l-a dresat Doru. Da, adică am văzut el efectiv punea pasiune în fiecare mușcătură pe care, în fiecare atac. Pus pasiune. Așa vedeam eu câinele, Cred adică că mie mi-a plăcut să-l urmăresc, cum Fido, te mușca, din să punctul zic meu de așa. vedere, Fido, cu care ai făcut și tu, Da, este un câine mai ăla să pune zic, mai la multă punct. pasiune, Da. numai că n-ai putut tu să o N-am vezi. putut să o văd pentru că Fido, cum am și vorbit, e un câine care își face treaba perfect, știi, dar nu atrage atenția, știi, nu e un câine spectaculos. Mi-a plăcut foarte mult și Da, Fido. da. Apropo că acum am intrat în subiectul ăsta, cât e de periculos când iei costumul pe tine să fii rănit? Mai mult accidentat la ligamente. Deci mușcătură? Nu, mușcat în locurile libere, să zicem mâini și față, prea rar. Cu câinii pe care noi îi pornim și îi antrenăm, aproape niciodată. Decât Și dacă într-un eu sunt concurs, neatent. dacă, acolo tu nu știi ce câini vin, cât îți de Bine, cred că sunt niște calificări totuși, cel puțin la mondiale și așa mai departe. Pentru mondiale, da, dar când te duci să fii om de atac într-un concurs de Mondioring 1, nu știi ce vine. Și acolo poate fi periculos. Păi, mâinile ți le tragi repede, trebuie să ai niște abilități în primul rând. Mâinile și fața trebuie să ți le protejezi, dar nu cât să te ferești de câine. Am văzut că ești, acum am luat costumul, mi-a fost foarte greu să mă mișc, e foarte greu să te miști cu costumul. Am văzut că tu fugi cu el, te miști foarte ușor. Trebuie. Ai făcut ceva sport înainte sau te antrenezi sau cum ai reușit să ai condiția asta fizică de a te mișca atât de liber în costum? Dacă ar fi după mine, nu mă mișc destul de repede, conform standardului meu, dar am făcut fotbal, am fost portar mulți ani în copilărie până spre liceu și apoi am făcut, la un moment dat am trecut fotbalul pentru câțiva ani de judo, care pare că mă ajută la multe căderi și multă flexibilitate. Iar condiția fizică ți-o construiești lucrând mulți câini destul de des. E o chestie destul de importantă să înveți să respiri în momentul în care lucrezi câinele și să nu stai foarte încordat, pentru că aia te usucă efectiv de energie. Același lucru facem și noi cu câinii. Îi învățăm de mici să muște ca să poată să învețe să respire pe nas, ca atunci când mușcă și țin, să nu stea încordat. Să nu mai aibă aer, stres Că se termină drumul. vlaga. Da. Nu neapărat că dau drumul, dar se consumă foarte repede. În 2 atacuri din astea s-a terminat. Și de asta eu îi țin mult pe mușcătură. Și cât durează, apropo, un exercițiu de mondioring complet? Când mergi cu el, de exemplu, în competiție, cam cât durează tot exercițiul? Tati, un examen. Da. La categoria 1 oficial este 15 minute. Cam astea sunt intervalele de timp programate în examene. La categoria 2, 25 de minute, la categoria 3, 35 de minute. Este un program de disciplină, sărituri și multe exerciții de atac în funcție de nivel. Fără lese, fără zgardă, foarte important. Se desfășoară examenul și... Deci dacă e exercițiu de 15 sau 35 de minute, asta înseamnă că la un antrenament un câine trebuie să facă de cel puțin, mă gândesc, 3 ore exercițiu, ceea ce înseamnă că el lucrează cel puțin o oră sau o oră jumate, depinde de nivelul la care îi. Ne-am împărțit cumva programul, avem zile de disciplină și avem zile de atac. Să zicem că disciplina durează cam 30 de minute la un câine, ca să-l pregătești pentru Mondioring 3.
Atacurile durează undeva pe la între 30 și 45 de minute. Deci putem spune că e de 2-3 ori mai mult timpul rezervat pentru competiție pe exercițiile respective. Dar așa îi creștem condiția fizică, așa îi creștem flexibilitatea mentală. Am înțeles. Și în România, cât e de dezvoltat fenomenul de monitoring? Adică poți să spui că este la un nivel satisfăcător sau mai trebuie să crească? Mi-e ok. Mariana spune altceva. Mi se pare că este destul de slab în ideea în care nu găsești cluburi în orice oraș. O găsești la Timișoara, la Arad, la București și Un pic se așa, mișcă un la pic, Cluj sau la Cluj, Bistrița, da. dar acolo e foarte 1-2. puțin. Doi Da. care s-au întâlnit și fac sport. Da, Da. adică nu e un club unde să zici că mă duc cu câinele și mă antrenez. Deci de asta zic că e un pic cam slăbuț. Încă e la început, să zic așa. Nu avem tradiție. Da, nu Pentru există mine, tradiție. eu, cumva venind toți din cultura aia, că cum plimbi câinele în lesă pe stradă sau cum să dai bani pe un câine sau cum să dai bani să-ți dresezi un câine, și având în vedere că sunt mulți oameni care încă sună și caută câini fără pedigree, nu știu ce e un pedigree, Da. nu-i văd sensul. Mie mi se pare că în acest context, dacă există oameni care vin să plătească, să-și petreacă vinerea după amiaza la teren și să dea un ban și să plece cu câinele bucuros și el și câinele, mie mi se pare un progres mare, pentru că tot timpul am spus, avantajul principal al acestui sport este sportul în sine, bineînțeles, dar avantajul secundar e că ajungi pe la 3 ani să ai un câine antrenat extraordinar. Avem un coleg în echipă, Leo, care s-a lăsat pentru că nu a dus câinele lui competițiile serioase. Dar acum, de fapt, nu a dus deloc competițiile. Nu a mai mușcat câinele. Deși acasă mușcă, noi l-am văzut, dădea semne că s-ar putea să nu-i placă oamenii de atac. Noi, cum vorbeam mai de mult despre genetică, și el a fost genul de persoană care și-a luat un malin. După aia, când a văzut că poate face multe lucruri, a venit într-un club de dresaj. Am dezvoltat cât am putut câinele și pe el. Câinele au mers un pic înaintea lui, dar într-un final nu au reușit să ajungă la un nivel la care măcar să facă o competiție de mondioring. Și deocamdată s-a lăsat. Dar are un câine pregătit, un câine educat. Extraordinar, merge cu el peste tot, merge cu el în vacanțe, face și pază, se și voie dacă vine cineva. Malinu are instinct de pază, el ar trebui să-și apere teritoriul, să alerteze, în mintea lui știe că și mușcă, deci ăsta este cel mai mare beneficiu, chiar dacă pare secundar și oamenii nu văd legătura între sportul de performanță și acest câine. Super. Poți să ne spui ce înseamnă echipa Dog Arena și ce înseamnă să fii un conductor bun? Ce calități trebuie să aibă un conductor bun? Da, o să începem cu a doua, Ok. că e mai simplu. Un conductor proprietar e un conductor bun atunci când își înțelege câinele, îi recunoaște reacțiile și știe să răspundă pe măsură. N-ar putea să facă asta cu alți câini, ci cu ăla lui. Un conductor profesionist ca Ariana, poți să-i schimbi câinele și reușește să se adapteze la nevoile câinelui care e aici. Unul trebuie dat drumul mai devreme, unul trebuie ținut și întărâtat mai tare. Nu este timp acolo, lucrurile se petrec în câteva fracțiuni de secundă și trebuie să dai drumul la câine pentru a-l recompensa exact în starea aia potrivită. Pentru că dacă dai 2 secunde mai târziu, el va crede că i-ai dat drumul sau ai făcut ce trebuia să faci pentru noua lui stare. Și atunci asocierile sunt greșite. Bine, cumva pe mine mă ajută și faptul că am făcut călărie 12 ani și am lucrat ca și instructor de călărie, am lucrat cu foarte mulți cai și lucrul ăsta mă face Să înțelegi animalele. Să înțeleg foarte repede, cumva instinctiv, anumite stări și să văd foarte bine și foarte clar ceea ce se cere de la un câine, că până la urmă e tot animal și nu e să zicem atât de diferit. Nu e diferită Ia starea. mult să te armonizezi cu cineva. Da. Și noi reușim deja să lucrăm după o lună, jumate, 2 de când lucrăm, reușim să schimbăm câini și să nu mai trebuiască să vorbim înainte cam ce trebuie
Și cel mai trist e când reușești să te armonizezi, cum s-a întâmplat cu cunoștința noastră comună, Dragoș, mulți ani și într-un final renunță. Bine, Dragoș e un caz special. Da. Nu putem să-l certăm Nu, dar totuși... cu el am început și acum revenit la echipa Dog Arena, am început eu cu el. Și acum cred că are în jur de 7-8 membri, toți fac monitoring de performanță, toți vor să facă monitoring categoria 3 în funcție de câini. Avem și varietăți, avem și un Doberman care participă la competiție deja de categoria 1, încearcă să le treacă și cred că, având în vedere că unii conductori n-au doar un câine, cred că depășim 10 câini. La ultima competiție am avut 6 câini produși de noi în pregătiți la Dog Arena. Da, pregătiți la Dog Arena în competițiile de naționale, astea mă gândesc că au fost la naționale. Naționale, nu? Păi internaționale. Dar aveți și la internațional, din câte știu aveți ceva câini la calificați. campionatele mondiale, sigur, e Ioana care de 2 ani se antrenează cu noi. Și are 2 câini, dacă nu mă înșel. Are 2 câini, unul la 2, unul la 3. Dar la internaționale te poți înscrie și te poți duce la orice competiție internațională. Practic și competițiile care se desfășoară în România sunt internaționale, care sunt recunoscute internațional. La campionatele mondiale acolo e altă discuție, pentru că acolo locurile sunt limitate și se face o selecție. Evident că e frumos să-ți vezi numele în echipă, într-una din selecții, un câine pe care știi că l-ai format și se întâmplă. Foarte bine, super. Am văzut asta, chiar felicitări pentru Ioana că participă, îi ținem pumnii să și câștige. Dar mai sunt la toți le ținem pumnii din echipa. Da, clar, la toți din echipa României. Da. Sperăm să facă rezultate cât mai bune toți membrii din echipă, clar. Da. Clar. Super. Păi mulțumesc foarte mult că ați venit și că ați acceptat în primul rând să filmăm la voi la Dog Arena. Nouă ne-a făcut plăcere, chiar am rămas așa cu o impresie foarte bună despre ceea ce faceți voi. O să rămân și cu amintire că a fost prima oară când am luat costumul pe mine și... Poate nu e ultima. Poate nu e ultima, da, chiar adrenalina mi-a plăcut. E frumos, să zic așa, sentimentul când știi că urmează să te muște câinele și te pregătești și e un sport frumos și vă felicit pentru ceea ce faceți și mulțumim încă o dată că ați acceptat să apăreți într-una dintre emisiunile Top Dogs with Alex. Mulțumim la fel. Super. Și sper pe viitor să mai facem ceva împreună, să mai lucrăm, când cresc căței, să avem o parte a doua, că am văzut căței de 3 luni, de 5 luni, de 7 luni, adică să vedem cum se dezvoltă, poate facem efectiv un episod peste un an, să vedem cât au progresat și ce au făcut. Există posibilitatea ca 2-3 din căței pe care ai văzut acolo să rămână, iar femelele ei, care sunt și ele pe video, Rotco, cea neagră și Frida, cea mai măricică, ele vor rămâne oricum cu noi. Și putem să le vedem evoluția, putem să despre ele. Da, super. Da. Super, bine, mulțumesc și sper să existe al doilea episod. Da, și noi. Thank you for watching this video, and if you liked it, make sure to subscribe to my channel. My name is Alex from Top Dogs with Alex, and see you on the next episode.